Ăștia, bă, nu mai merge vrăjeala. Ăștia mai în vârstă, trecuți de 45, de 50 de ani, bă, s-a dus cu vrăjeala. Nu mai puteți să-i convingeți pe copiii ăștia să-și amâne viața, că o să fie fericiți la pensie. Tâmpiților, pe asta am înghițit-o noi când am avut 20 de ani. Gata! S-a terminat. Niciun copil nu mai vrea în ziua de azi să zică mă duc, muncesc 18 ore pe zi, ca mine, eu continui să fac treaba asta ca un idiot. Ok, am mai redus zilele în care fac asta, da? Și mă duc și fac rată și plătesc 35 de ani la bancă, ceea ce vrea și banca, că de-aia circulă aceste articole. Pentru că toate rahaturile de corporații, toate băncile, toate astea cu rețelele sociale, toți antreprenorii sufletului au nevoie de copii care să creadă în povestea asta proastă, în tineri care să creadă în nenorocirea asta care ni s-a vândut nouă, că doar noi contăm, că trebuie să-i călcăm pe cap pe ceilalți, că trebuie să muncim 17 ore pe zi, că trebuie să facem rate la bancă, că trebuie să ne luăm o casă. Dar ar dracu în ea de casă. Dacă aș mai avea 20 de ani, eu am pierdut cel puțin 10 ani din viața asta muncind pentru o casă, mă. Dar ar dracu în ea de casă, că puteam să plătesc chirie. Și probabil eram acum în cu totul altă parte, pentru că o casă te leagă dracu de locul ăla. Din păcate. Deci tinerii nu mai pun botul la prosteala asta să-și amâne viața. Ei vor să trăiască acum, cât timp e mișto viața. Că cu modul ăsta de trai în România, cu alcool, țigări, hrană ultraprocesată, stresul dracu la locul de muncă, lipsă de odihnă, burnout, da? Cu stilul ăsta de viață, la 60 de ani, bă, nu, că nu mai poți să ți-o tragi. Da? La 60 de ani nu mai poți să te ștergi singur la cur. Și atunci ce dracu de viață mai e aia? Unde poate să fie fericirea când tu mergi cu un cadru de la? Te duci la Lidl să-ți mai cumperi o nenorocire de aia din magazin, ha? Sau la